Pentru dragii mei gemeni, ascendent gemeni, soarele în gemeni, dacă nu vă cunoașteți ascendentul sau dacă vă știți harta natală, căutați gradul 2 în Scorpion, care e posibil să vă cadă în casa a 6-a. Gemenii vin după o perioadă de 9 luni cu Lilith în balanță sau cu Lilith în casa a 5-a, să spunem așa, în care probabil v-a cerut o certă armonie între ceea ce vă doreați și ceea ce făceați. Da? Ce vreau și ce fac nu se pupa în ultima perioadă și Lilith probabil că asta a încercat să scoate în evidență. O perioadă în care probabil ego-ul tău a fost foarte mare sau a lipsit în totalitate. Da? Pentru unii dintre voi a fost un ego mare în ultima perioadă sau nu a existat absolut deloc. Acum Lilith intră în casa voastră a 6-a și va scoate în evidență acea fațetă critică și analitică și vă va pune în anumite ipostaze în care să învățați să fiți mai educați, îmi vine să spun, mai smeriți, mai amabili, să vă cunoașteți anumite limite, să învățați disciplina și să fiți mai servicial cu ceilalți. Asta dacă nu ți-ai rezolvat problema cu ego-ul inflamat în ultimile luni. Sau exact invers pentru cei cărora le-a lipsit ego-ul. Aici vor fi, cum spun, evenimente în care veți fi expuși cu această fațetă obscură de nepăsare. Când lipsește ego-ul, ce ca și cum, Doamne, nu am chef să fac nimic, nu-mi place nimic, mănânc necontrolat, nu am grijă de mine, de sănătatea mea, de corpul meu, rutina mea este haotică și așa mai departe. Cam asta este ceea ce, să zicem, în linii mari, poate să se manifeste în următoarele 9 luni. Toate aceste evenimente care vor fi, sau mă rog, toate aceste expuneri la care vei fi supus vor veni prin intermediul, probabil, al locului de muncă sau prin anumite simptome din punct de vedere al sănătății, al aparatului digestiv, care va începe să dea semnale că ai nevoie să renunți la un anume comportament compulsiv, destructiv sau autodestructiv, de a te alimenta, de a te odihni și de a ignora aceste semnale ale corpului. Iar dacă e de la locul de muncă, dacă vine de la locul de muncă, e posibil să primești atenționări în privința acestor comportamente inconștiente de nepăsare, da? Ca și cum te duci la muncă ca să treacă timpul. Da? Ar putea să fie una dintre variante pentru unii dintre voi. Așadar, poate să fie o perioadă de 9 luni în care tu să fii foarte critic și obsedat. De ce? Pentru că e casa Fecioarei. Aici avem casa Fecioarei pe partea obscură, să zicem așa, are legătură cu această critică, această atenție pe detalii minuțioasă, foarte așa, îmbinată cu energia Scorpionului care activează această parte obscură a casei a 6-a. Putem să vorbim despre critică crudă, îmi vine să spun, da, și obsesii față de tine sau față de ceilalți. Se poate duce la extreme anumite obiceiuri proaste, da, sau tu să fii pus la zid de alte persoane toxice, da, energia Scorpionului în casa 6 pot fi persoane toxice din jurul tău, de la locul de muncă, din ziua, din, cum să spun, rutina zilnică, vorbim despre în fiecare zi putem să ne întâlnim cu cineva, da? De-aia vorbim despre o rutină. Așadar, e posibil să primești critici pentru cele mai mici greșeli pe care le faci sau va trebui să scoți ghearele un pic. De-aia se cere un soi de disciplină, să scoți ghearele și să protestezi, să ripostezi și tu împotriva acestor persoane care se leagă de tine ca boala de omul sănătos, cum s-ar zice, da? Dacă există această variantă pentru unii dintre voi, poate fi.
Să nu uităm că Lilith ne vorbește despre răzvrătire și nu despre reprimare. Casa așa este o casă de reprimare, este o casă în care preferăm să înghițim și să tăcem. Și nu e despre asta cu Lilith, nu putem să tăcem. Da. Pentru alții dintre voi se poate pune în evidență un job toxic sau colegi de muncă toxici. Și aici Lilith, într-adevăr, va scoate în evidență acest aspect și îți va da puterea și curajul de a riposta și inclusiv de a pleca din această atmosferă bolnăvicioasă sau care deja dă semnale că ceva se îmbolnăvește pe acolo. Da? Cam asta este ceea ce aș putea să spun pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva, ne vedem în curând. Vă pup! Ciao!